Salutare mateloți! Nu ne-am mai văzut de ceva vreme pe YouTube, așa că vom începe o serie de clipuri cu și despre pirați. Nu uitați să dați like și subscribe acestui canal pentru a nu rata lansarea serialului ce va apărea aici. Da, ați auzit bine! Vom crea un serial numit Corabia lui Barbădeasă. Dar de ce să se numească după tine? Pentru că fără entuziasmul meu nu am fi plecat în nicio aventură, da? Și despre ce va fi? Despre o comoară vânată de mulți pirați ce dispar în mod misterios în căutarea ei, pe urmele căreia vom pleca și noi. Nu mai dai atâtea din casă. Hai să-i lăsăm pe ei să descopere singuri. Până atunci vă lăsăm cu seria 10 din 10 mituri, curiozități și alte povestiri despre pirați. Dar de ce despre pirați? Când am putea să vorbim despre prințese. Păi ce-ar mai fi de zis despre prințese? Cum își piaptănă părul, cum îmbracă rochii drăguțe, sau cum stau liniștite la cei în castelul lor? Bleah! Despre marile lor iubiri? Despre marile noastre aventuri. Nu zici rău. Cred că aș putea scrie despre asta. Stai puțin, dar cine ești și cum ai apărut în serialul meu? Of, Barbădeasă, ți s-au urcat corăbile la cap. Ai uitat? Ah, da. Ești Mihaela. Alexandra, ea va scrie scenariul pentru serialul nostru. Te rog să nu uiți să pui și niște aventuri acolo, da? Aventură? Wow, dar cum ai făcut asta? Magia scrisului. Veți încerca și voi asta acasă. Alexandra, cred că am avea nevoie și de niște camarazi. Se rezolvă. Păi și nu le dai viață și lor? Ba da, dar la momentul potrivit. Încă ne lipsește ceva. Da, avem nevoie de bani. Din păcate, asta e singura magie pe care nu o pot face. De asta ne vom ocupa la timpul potrivit. Până atunci nu uitați să dați un like și un subscribe acestui canal, pentru că în fiecare joi de la ora 12 vom posta un clip despre viața piraților. Pe joia viitoare!